Amin. Botezatu-te, luminatu-te, miruitu-te, sfințitu-te, spălatu-te în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Miroase ceva. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Stăpâne, Doamne, Dumnezeu nostru, care cu chipul Tău l-ai cinstit pe omul tomnindu-i suflet cugetător și cu bine alcătuit, ca trupul să slujească sufletului și punând capul peste cealaltă mădurare așezat el mai multe simțiri, care nu se împiedică una pe alta, și a acoperit capul cu păr să-l săbatului de schimbările vremii și toate